Frate-miu este plecat, el de mine a uitat. A luat tot cu el atunci și m-a lăsat dezarmat. Ai o soră ce te așteaptă care stă singură în pat. Se gândește în continuu ce mai faci dacă ai mâncat. Distanța e doar un număr, sentimentul e un clișeu. Eu te aștept acasă, frate, că acolo ți este greu. Faci cum faci și iar mă suni, o lacrimă mi s-a scurs pe obrazul drept indus, căci simt acum e greu. Familia pe primul loc, eu aici și tu acolo. Ai distrus tot când te-ai dus, să faci bani nu te-ai gândit, că ce lași în spate doar o soră cu amintiri. Și ce mă doare cel mai tare, nu te-ai dus de bună voie. De bănuți n-avem nevoie să se facă mama bine. Tratamentul costă bani, dar cu bani nu cumperi oameni. Ai nevoie de momente să vii, iar să fim familie. Comunici a fost odată iubire și armonie. Continuu te privesc, printr-un ecran mai zâmbesc. Frate, fă cumva și vezi, mă distrugi încet, încet. Sunt subiectul principal, că îs eu aia mai mică. Mă citiți ca pe un ziar, dar ești cea mai afectată. Dumnezeu îmi dă atâta cât știe că pot să duc. Vorba bună mult aduce când în viață dau de greu. O închei aici frumos, mamă, frate, nu mai pot. Am nevoie de ajutor, eu aici și tu acolo.